România în direct cu Cătălin Striblea la Europa FM. Bun găsit! Bine ați venit la cea mai importantă dezbatere din România. Dintr-un moment într-altul o să asistăm la pronunțarea sentințelor în cazul colectiv. S-ar spune că această tragedie a nației noastre și-ar putea găsi sfârșitul astăzi. Că se va face dreptate, dar oare este posibil să se facă dreptate? Trecând astăzi prin faptele și consecințele acelui moment, mie mi s-a încărcat sufletul de durere, de neputință. E un nor negru care plutește acolo și în care probabil ne va însoți tot restul vieților noastre. Da, evident, societățile, lumea în care trăim, oamenii au capacitatea asta de a se regenera, au capacitatea de a merge mai departe și de cele mai multe ori cu toții învățăm ca să nu se mai repete. Da, tragedia asta duce și la schimbarea noastră astăzi, oare? Adică sunt semne, se întrevăd aceste lucruri? Sigur că sentințele vor veni și vor aduce, cred eu, ani grei de pușcărie. Deja s-au dat sentințe în prima instanță. Patronii clubului au luat și 11 ani de închisoare, organizatorii evenimentului câte 9, primarul Piedone 8 ani și 6 luni, funcționarii publici au luat și mai puțin, s-au dat și condamnări cu suspendare. Nu știm ce va zice instanța de astăzi de la Curtea de Apel, dacă sentințele astea merg mai sus sau vor coborâ. Știm că așteptăm verdictul unor judecători. Dar societatea noastră are pe mai departe lucruri la care să se uite. Învățăturile sale adânci, moartea a 64 de oameni tineri ca urmare a incendiului și rănirea a 146 a scos la iveală lucruri. E vorba de proastă organizare în partea privată, corupție și nepăsare din partea funcționarilor publici, de inexistența statului, transformarea lui într-o suport de hârtii, dar și de un sistem medical putred la propriu, dar care mai și minte ca să-și ascundă greșelile. Oriunde te-ai uitat după colectiv, putreziciunea și corupția te-au înconjurat. Suntem mai buni după 7 ani? Într-un singur loc, da, aș îndrăzni eu să spun astăzi, din colectiv s-a născut o nouă societate civilă, mai puternică, mai atentă și mai voitoare de schimbare. De aici poate ar trebui să înceapă discuția noastră de astăzi. Imediat o să dau drumul la liniile telefonice și sper să prindem legătura și cu domnul Eugen Iancu, dacă are putere să vorbească astăzi. E o emisiune grea, cred că, pentru fiecare dintre noi. Eu sunt și mai încărcat decât voi, pentru că de dimineață mă uit pe imagini și acte și declarații și sincer vă spun că mi-e foarte greu. Am ascultat la un moment dat, de exemplu, fragmentul ăsta. Incendiu, fabrica Pionierul. Unde, pe ce stradă? Strada Săbăcarilor 7, incendiu, fabrica Pionierul. Săbăcarilor 7? Săbăcarilor 7, da, da. Săbăcarilor 7, da? Săbăcarilor 7. Sunt și imagini, da. Internetul păstrează memoria asta. Vreți să-l auziți și pe domnul Bănicioia? Haideți să-l auziți și pe domnul Bănicioia. Au toate medicamentele, au tot ce le trebuie. În toate spitalele de la început a existat tot ceea ce au avut nevoie. Și vreau să vă asigur că tot ceea ce se poate face și în Germania, facem și noi aici, pentru toți. Iar de aici, dumneavoastră, trageți concluziile. Da? Nu cred că au îngrijire mai bună decât ei. Chiar nu avem nevoie de nimic în acest moment. Medicii noștri pot gestiona situația. Nu este nicio diferență între stați un pic. Nu este nicio diferență între medicii care au venit și medicii de aici. Da. 0372069599. Îl repet, sunați-ne de oriunde din țară sau din lume. 0372069599. Credeți că se va face dreptate după sentințele de astăzi? De fapt, ce fel de sentințe așteptați? Ce s-a schimbat în administrația din România după această nenorocire? Și ce înseamnă acești 7 ani de amânări și de procese? România în direct este și pe Facebook. Robert, salutare, bine ai venit la noi.
Salut! Salut! Da, și am ascultat și eu acum când stăteam în telefon, mi-a stricat o mare parte din optimism. Ne-am întors acolo. Vi se pare că suntem mai departe de domnul Bănicioiu? Da, știu, om fi, acum statul român își mai recunoaște dintre greșeli, nu? Zic, nu, niciun pas? Păi mi se pare că acea cameră de arș de la Floreasca este tot nefuncțională și acum, nu? Da. E foarte greu, sper din tot sufletul să se dea acele condamnări. Sincer, nu cred în ele, nu știu, s-ar putea să fie o rază de speranță încercarea de fugă al lui Piedone. Nu crezi în ele în ce sens? Adică că nu vor fi grele, că nu vor exista? Mie e imposibil să cred că există achitări. Pentru că în momentul ăsta se va crea un precedent mare. Da? Se va pedepsi semnătura. Pentru că în România semnătura n-a omorât oameni niciodată în mintea oamenilor. Da? În mintea lor, al sistemului, pe ce l-am omorât eu? Da, tu l-ai omorât prin semnătura aia. Interesant. Semnătura, da, semnătura aia în acte, poate următorul șpăgar, poate următorul funcționar, da, cred că am inventat, nu am inventat acea vorbă cu semnătura ca primarul, da, fără să te uiți. Da, e adevărat. Nu cred că americanul a inventat-o, eu cred că noi am inventat-o. Dar avem de acum un șir de condamnări în fapte de corupție, adică ăsta n-ar fi un caz unicat, ăsta ar fi cel mai greu dintre ele, cel care ne-a rănit cel mai tare, cel care a dus la moartea unor oameni. Da, totuși, într-adevăr, avem fapte de corupție și tot așa, dar asta cu moartea de oameni adevărată, mi se pare că ăsta e cel mai bun exemplu. Și tare aș vrea să fie dat. Dar nu cred că va fi la nivelul la care au fost primele condamnări. Adică vor fi mai jos, asta spui tu. Aha. Da. Interesant de văzut. Din păcate, da. E posibil să avem pe parcursul acestei emisiuni aceste condamnări. Informațiile spun că ele ar urma să fie pronunțate într-o ședință închisă după ora 12, dar nu știm ce înseamnă asta. Cred că de-aia și durează atâta, pentru că vă dați seama, toți primarii care au dat semnături, toți funcționarii care de acum încolo se vor gândi de cel, eu așa sper, că se vor gândi de cel puțin 2-3 ori înainte să facă ilegalitatea aia. Și la fel, și cu pompierii, și cu toți. Pentru că, din câte știu eu, și mi-aduc aminte din copilărie, cum se vorbeau, da, se schimbau la 6 luni, se schimbau de la pompier, de la incendiu, ca să nu intre, să nu aibă prea multe semnături. Așa că... Da, asta nu știam. Uite, am aflat am aflat într-o vizită în teritoriu, cum se cheamă, mi-au povestit niște pompieri de un obiectiv de ăsta public, în care niciunul dintre pompieri nu vrea să semneze... Să intre. Da, nu vrea să semneze un document care ar pune în funcțiune o școală, cred, sau un liceu, ceva de genul ăsta, pentru că nu e corect ce e acolo. S-ar putea să fie un pas înainte. Normal, acum vor fi și chestii de genul ăsta, vă dați seama că vor fi o grămadă de exemple. Nu putem să mai facem nimic pentru că nu avem aia, aia. Dar așa trebuie să o luăm de unul. Nu mai merge cu cârpeli. Ce cârpeli? Da. Mulțumesc tare mult. Trebuie. Robert, mulțumesc tare mult. Îmi pare rău că nu ești optimist, dar cred că e un sentiment care ne încearcă pe toți. Domnul Eugen Iancu, președintele Asociației Colectiv, om care și-a pierdut copilul în incendiu. Bună ziua, domnule Iancu! Bună ziua! Cu ce gând? Că nu îndrăznesc să-i spun speranță. Adică, cu ce gând așteptați sentința de astăzi? Astăzi, sau în ultimele luni, nu aștept cu gândul, cu dorința de a se încheia, de a se termina, pentru că cumva am obosit. Înainte de aceste ultime, să zic, 2-3 luni, mi-am dorit, am sperat, am visat că statul român înțelege că așa nu se mai poate. Și că undeva acolo există niște oameni inteligenți care vor veni și vor spune: hai să vedem ce am greșit în colectiv, hai să dăm niște legi de funcționare a spațiilor publice, hai să construim ceva în sfârșit, pentru că după 6 ani jumate
După ce ți-au murit 65 de oameni și a avut 100 și de oameni în spitale, după ce ți-au mai luat foc 3 spitale pe urmă, de fapt au luat foc mai multe, dar în 3 au murit și destul de mulți oameni, Piatra Neamț, Balș și Constanța, în România, un procuror se ocupă de aparchetul general, se ocupă de intervențiile, de autorizațiile și de tot ce au însemnat aceste incendii și de fapt se ocupă atât de bine că toate incendiile astea sunt necercetate. Pentru că în România nimeni nu vrea să recunoască că se greșește. Nimeni nu vrea să spună spitalul ăsta trebuie închis. Și până când nu avem siguranță totală, până când nu-l consolidăm, renovăm ce Dumnezeu trebuie făcut, nu mai permitem accesul în el. Asta trebuie făcut. Deci noi trebuie să luăm clădire cu clădire, școală cu școală, spital cu spital, pentru că incendiile astea nu se întâmplă zi de zi. Dar se întâmplă și când se întâmplă, vedem că de fiecare dată mor mulți oameni. Și de fiecare dată dăm din numeri. Și vin pompierii și spun, păi eu am fost aici, am dat un avertisment și aici se termină tot. Numărăm cadavrele și atâta tot. Cineva spunea mai devreme că sentința de astăzi are o greutate mult mai mare pentru că de acum înainte tuturor celor care dau semnăturile va fi frică. Pentru că instanța va hotărâ că cine semnează răspunde de adevăratele pentru viața unor oameni. Sunteți de acord cu punctul ăsta de vedere? Punctul ăsta de vedere eu l-am exprimat, cred că de a doua zi după colectiv și am spus de atunci că cei vinovați trebuie să primească, după modelul american, 10 sute de ani de pușcărie. Pentru că ar trebui să numărăm victimele, nu intenția. Că venim să spunem că primarul nu a avut intenția și deci trebuie să-l scădem. Da, dar au murit 65 de oameni. Deci, în momentul ăsta, în clipa în care avem un proces care nu se mai termină, deși e un proces simplu, în momentul în care avem plângeri penale depuse din noiembrie 2016 cu privire la intervenția din acea noapte și la refuzul trimiterii pacienților în străinătate pentru a beneficia de un tratament corect, eu cred că nu. Nimeni nu va reacționa. Unii vor spune, da, asta este piedone, merită, alții vor spune, domnule a fost condamnat degeaba, și fiecare își va vedea înainte de drum. De ce? Pentru că statul nu este ferm. Pentru că justiția nu a fost fermă, nu am avut procurori care să ancheteze pe bune, nu am avut judecători care să ia decizii clare, ferme și în termen cât mai scurt. Nu, am avut și avem în continuare o lălăială. Da. Și atunci de ce ți-ar fi frică de așa ceva? Cât despre despăgubiri, mă uitam aici pe un caz identic din Statele Unite, unde familiile... Trebuie să întreb și despre asta. Familiile și cei implicați au primit sume uriașe de despăgubiri. Există vreo chestiune, inclusiv din partea autorităților, că asta e de fapt lucrul cel mai important, inclusiv din partea autorităților locale de acolo, erau despăgubiri. Ar putea să existe așa ceva și în România? Sincer să fiu, habar n-am, dar nu cred că statul român, mă uitam că în primă instanță s-au dat parcă 50 de milioane. Bine, unde sunt prinse 50 de milioane, sunt vreo 300 și ceva de cazuri, plus spitale, pentru că spitale și alte instituții, inclusiv instituții prin Târgu Mureș, au cerut despăgubiri. Mă rog, nu cred că România este capabilă să plătească astfel de sume. Are și imediat ce-ar spune, 50 de milioane, pe cu 50 de milioane noi făceam un spital, uitați, vedeți? De asta nu facem noi spitale, pentru că dăm despăgubiri. Acum, la finalul acestei povești, care probabil va veni în câteva ore, cu ce gând rămâneți astăzi? Eu momentan îmi doresc liniște. Sper că astăzi, într-adevăr, să avem o decizie. Cred că după asta îmi voi lua o perioadă de liniște, indiferent care va fi decizia, după care va trebui să continuăm. Pentru că trebuie să aflăm de ce s-a refuzat transferul răniților în străinătate, de ce
Oameni care au ajuns cu mașini personale la spital sunt declarați că au ajuns cu mașini mort. De ce răniții care au plecat din spitalele românești către străinătate cu mașini sau avioane nu au avut pe drum dotările minime care i-ar fi putut salva? De ce s-a cerut ca niciun decedat din străinătate, din spitalele străine de afară, să nu fie autopsiat acolo? Sunt singurii morți din România care nu sunt autopsiați la locul decesului. Sunt autopsiați în România, unde, deși vin cu un dosar încărcat în care se descriu toate nozocomialele, toate infecțiile, modul în care au fost operați la noi de chirurgi bine intenționați, dar care n-aveau nicio legătură cu arsurile, ei bine, toți acești oameni apar în cauzele decesului la INML ca și când, nu, domnule, ei au murit că au inhalat gaze. N-au nicio treabă. N-au avut nozocomiale, n-au avut... nu există malpraxis. Da. Da, uite, că acum iar mă... Eugen... mă răspunesc cu curiile astea. Eugen Iancu, cred că o să ne mai auzim astăzi, o să vă auziți și cu colegii mei pe măsură ce așteptăm această sentință. Vă doresc putere și sănătate în ceea ce aveți de făcut și mai ales în ceea ce aveți de îndurat. Domnul Iohannis are câteva declarații, a avut câteva declarații la spitalul Colentina. Zice așa domnia sa, care e într-o poză foarte frumoasă acolo cu angajații de la spital: a fost o tragedie imensă, e timpul să avem o hotărâre definitivă ca să vedem cum evaluează justiția în acest moment. A fost o tragedie imensă, familiile suferă pentru că pur și simplu justiția nu a dat un verdict, deci îl așteptăm cu toții, zice președintele. Privind sistemul sanitar, planuri s-au făcut, acum avem PNRR cu bani foarte mulți și chiar avem șansa să îmbunătățim situația din spitale. Am așteptări foarte mari de la guvern, cu toții avem. Chiar azi am vorbit ce proiecte a pregătit Spitalul Colentina, ce proiecte au pregătit cu toții. Ăsta este mesajul președintelui astăzi. Deci, cumva, zice domnul președinte că o să fie bine. 0372069599, așteptăm sentința de la colectiv. Mă întorc la voi, ne urmăriți și pe Facebook. Cristian, sper că mai ești acolo, a durat un pic. Da, am ascultat cu foarte mult interes ce a spus domnul Eugen Iancu. I-aș dori dânsului să aibă încă răbdare și putere, așa cum mi-a spus și dumneavoastră. Eu aș avea o întrebare. Suntem siguri că se va da sentința astăzi? Așa este informația, că se citește astăzi după ora 12. Acum, să vedem câtă dacă siguranță... Cu amânare. Sunt supărătoare amânările astea, asta încerc să-mi spui. Nu știu, nici nu vreau să le iau apărarea, că nu înțeleg, dar de când s-a introdus acea normă dată de Curtea Constituțională că hotărârile trebuie să vină cu motivare, hotărârile, într-adevăr, sunt mai greu de dat, pentru că trebuie să vină cu actul complet din urma hotărârii. Ceea ce motivarea aia, desigur, e mai greu și mai complicat de scris. Da, asta. Ceea ce vreau eu să vă zic, de fapt, l-ați pomenit și pe domnul Iohannis. Aș spune că domnul președinte nu a menționat absolut nimic de faptul că din alea 8 spitale regionale nu s-a pus nici măcar o piatră de temelie la vreunul dintre ele. Au rămas 3. 8 erau pe vremea lui Eugen. Au rămas 3. Nu o să mai rămână niciunul, pentru că doamna Corina Crețu ne-a anunțat că o să pierdem banii. Da. Dar asta este o altă discuție. Ce vreau eu să spun? Este o încrengătură atât de densă între instituțiile statului român, încât principiul o mână se spală pe cealaltă funcționează foarte, foarte bine. Domnul Eugen Iancu, dacă ați auzit glasul dânsului de disperare, a zis: domnule, nu vreau decât să se mai termine și atâta tot. Nici nu mai contează sentința. Deci dacă de la bun început omul ăsta a sperat că se va face dreptate, atâta l-au șicanat. Și nu numai pe el, pe toți cei care sunt victime la colectiv. Atâta i-a șicanat statul ăsta român, prin lipsa lui de empatie și prin lipsa lui de
aș dori ca cetățenii lui să fie în siguranță, încât omul ăsta a zis, domnule, nu vreau altceva decât să se termine. Vreau doar să se termine. Aș aduce în discuție un pic și Biserica Ortodoxă Română, care a spus de la bun început, domnule, ăștia moarte și-au dorit, moartea au găsit. Lipsa asta de empatie a autorităților statului român ne-au adus aici unde suntem, fiecare pe cont propriu. Iar când vine vorba de justiție, justiția nu mai are credibilitate nicăieri în lumea asta. Avem o listă largă de oameni care au tot felul de sentințe date de către justiția română care nu sunt recunoscute de justiția de dincolo. Da, până și doamna Udrea, care stă foarte bine în Bulgaria. Da, da, tot în pușcărie este. Are o sentință definitivă, are o sentință definitivă pe care justiția bulgară o pune cumva sub semnul întrebării din moment ce nu o trimite înapoi în țară. Așa e, așa sunt legile lumii făcute. Sigur că o pune la încercare, dar nu e făcute. Da, ai drept. Avem iarăși un alt exemplu. Avem în Italia un alt exemplu. În Marea Britanie avem alt exemplu. Și v-aș mai da un exemplu cu justiția română. Justiția română a clasat un caz de la Tândărei după câțiva ani de zile, caz pe care justiția din Marea Britanie l-a rezolvat în mai puțin de 3 luni. Rețeaua de trafic da, de exact, copii exact. Pentru cerșetorie și prostituție. Despre asta exact. Vorbim, da? Acolo noi, ce vrem de la statul român? Ce vrem de la justiția română? Să facă dreptate? Cred că ar trebui... Mi-e teamă că noi și administrația românească vrem lucruri diferite. Da? Administrația românească vrea să fie liniște în timp ce noi vrem dreptate. Cred că... Iar liniștea se asigură fiecare instituție în parte sau cu ajutorul celeilalte. Asta este marea problemă a statului român. Statul român nu este creat pentru protecția cetățeanului. Statul român este creat pentru propria ei protecție. Așa este. Mulțumesc tare mult. Alexandra Furnea, una dintre victimele din colectiv, spune așa: ce ne facem însă cu numărarea anilor care trec peste ideea de dreptate, de a cărei realizare depinde însănătoșirea acestei țări? Ce ne facem cu numărarea anilor care trec pentru părinții victimelor, dintre care 4, de care știu eu, dar s-ar putea să fie mai mulți, au plecat deja după copiii lor, fără să mai aibă vreo speranță că pierderea celor dragi a avut până la urmă vreun sens mai mare? Ce ne facem cu numărarea tuturor victimelor acestei țări, a tragediilor ei care se mulțesc pe zi ce trece și pentru care nu răspunde nimeni? Nu am niciun răspuns acum. Îl amând pentru o zi, când o fi. Azi s-ar putea să fie o sentință, așa zice oficial biroul de presă al Curții de Apel. A trecut ora 12, aproape a trecut și ora 1. Sigur, după 12 poate să însemne orice. Dar România are nevoie de sentința asta. Daniel, salutare! Bună! Salutare ție și telespectatorilor postului. Ce vreau să spun, nu ne încântă cu nimic că ia pedone 15 ani, pe acela 20 de ani. Săracii copii au murit nevinovați, dar din păcate nu am învățat încă nimic și nici nu vrem să învățăm. Să zic, din experiența am luat în instituția ale statului și poliție și spitale și toate celelalte instituții. Nici unii nu au, nici 25% din aceste instituții semnaliză și tot ce înseamnă situații de urgență, exact cum zicea și colegul de mai devreme, de ce? Funcționează ilegal, una la mână, și a doua, nu vrem măcar din ziua de azi să oprim toate astea, să nu mai moară niciun om, niciun copil nevinovat în spitale sau în alte instituții, pentru că nu are minimul de siguranță. Mi-e teamă că nu putem opri spitalele. Sincer, mi-e teamă că nu le putem opri din punctul ăsta de vedere. Și este un lucru foarte grav, pentru că toți care am ales să rămânem în țara asta, am tot sperat că se mai schimbă ceva, dar din păcate, după cum și tu relatezi în fiecare zi de zi, în emisiunile tale, justiția, cât și celelalte organe ale statului, sunt mână în mână și umblăm pe la sălile alea de tribunal ca proștii pe românește și stăm cu speranța că, da, de se întâmplă o minune. Din păcate, și astăzi sentința chiar nu mai interesează pe nimeni. Copiii aceia nevinovați, care și destul de bine, cum s-a spus după tragedie, niște golani, niște, că nu mai umblă prin cluburi. Nu, sunt copii care erau olimpici, care, știți destul de bine, eu am un caz concret de la Petrușani, băiatul unui bun prieten, Sinet, care tot la fel era olimpic și care a murit acolo.
dar pentru ei faptul că s-au dus să se distreze sunt niște golani. Da. Îmi pare rău că nu avem siguranță să lăsăm copiii să meargă într-un club sau într-un loc de distracție, dar trăim cu speranța că într-o zi totuși, cum tot cântă toți toată ziua, pe toate posturile, vom avea o țară ca afară. Mulțumesc, să dea Dumnezeu sănătate, înțelepciune și să putem crede că în viitorii ani nu vom mai avea subiecte de genul acesta la radio. Am avut după colectiv încă trei spitale, da, am avut după colectiv. Eu nu reușesc să-mi dau bine seama aici, Sorin, e domnul Piedone face declarații de presă, el e sau cineva care seamănă cu el? Da, nu, mi-e greu să spun, dar pare așa că cineva care seamănă cu domnul Piedone face niște declarații de presă. Ce fi având de zis domnul Piedone? Sigur că fiecare are dreptul la cuvânt, fiecare are dreptul la propria lui dreptate, la avocați. El zicea pe 21 decembrie așa: sunt un om, am sentimente, am trăiri, filmul evenimentelor îmi provoacă coșmaruri, sincere regrete tinerilor nevinovați, ultimul cuvânt nu mi-aparține mie, aparține dumneavoastră, justiției, calvarul a fost și pentru mine, nu am să spun astăzi că sunt nevinovat sau nu, susțin doar ce am declarat în ultimii 6 ani, ce au declarat avocații. Așa spunea domnul Piedone la data respectivă. Sigur că între 21 decembrie și data de astăzi, 12 mai, domnul Piedone a fost coborât din avion de autoritățile statului, pentru că, na, probabil exista bănuiala că urmează să nu se întoarcă de acolo. Sebi? Nu mai e Sebi, l-am pierdut. Hai să... Nu, eram cu... Acum suntem cu Gelu. Salutare, bine ai venit, Gelu. Bună, Cătălin. Felicitări pentru emisiune. Însă, sincer, părerea mea este una simplă. Este o bășcălie cap-coadă și condoleanțe sincere familiilor persoanelor care au murit acolo. Ce aș aștepta eu, deși nu mai am speranțe, este să văd în primul rând sistemul de justiție funcțional. Eu nici acum nu pot să înțeleg de ce nu se judecă, pentru că noi avem un sistem de amânări. Nimeni, dar absolut nimeni, nu răspunde pentru ceea ce face. Aș vrea să văd o condamnare de pildă de 50 de ani plus încă 25 de executare pentru tovarășul Bănicioiu. La fel și pentru domnul Ponta. Mi-e teamă că n-avem condamnări de genul ăsta în sistemul de justiție. Dar vă dau un exemplu altfel. Niciun sistem în România al statului român nu funcționează. Președintele își bate joc de oamenii care au murit mergând la schi, în loc să arate compasiune. Spitalul de pildă de regional din Cluj, după ce că l-au ales în cel mai prost loc posibil în vecinătatea orașului Cluj-Napoca, ne spune doamna de la Parlamentul European că nici acum nu s-au apucat să deseneze schița, după 7 ani de zile. Dar este vorba despre a răspunde pentru ceea ce faci. Mediul politic pentru ne transmite nouă că va răspunde politic. Nu, domne, la pușcărie și nu de genul cu amânări. N-am să înțeleg niciodată de ce. Asta cu amânările pot să-ți explic. E simplu asta cu amânările. S-a schimbat metodologia, procedura, cum îi spune. Dar de haideți să creăm, domnul Striblea, și să ne explice nouă tovarășii care au conceput sistemul de justiție, o struțocămilă ruso-franțuzească. Domnule, de ce trebuie să se amâne și de ce nu trebuie să se judece? Și de ce mediul politic răspunde altfel față de mediul civil? Fii atent, am avut chestiunea asta cu pronunțarea. Înțelegi? Judecătorii se ridicau de pe scaun, aveau o scurtă deliberare sau mai lungă și veneau cu o hotărâre. Și ziceau, Xulescu cu 6 ani, Cutărescu cu 8 ani, Cutărescu cu 10 ani. Și se pronunța, după care se stătea cu lunile, uneori cu ani, după motivarea hotărârii. Ori Curtea Constituțională a considerat că nu e bine așa, că oamenii în momentul în care își află sentința, trebuie să afle și de ce au primit niște ani de pușcărie. Și zice, domnule, e mai bine așa, de asta să tot amână, că nu reușesc să termină kilometrul ăla de hotărâre, că probabil dar nu e singurul. Domnul Cătălin, v-am dat explicația procedurală. Bun, am înțeles. Avem explicații pentru ce, dar vreau și eu, pentru taxele și impozitele pe care le plătesc, de ce să nu se judece? De ce să se amâne? Deci nu mă interesează, pentru că, de pildă,
absolut tot ce înseamnă sistemul de justiție. Există motive pentru pensii speciale, pentru alabala portocala, pentru restul nu. Acum, din păcate, indiferent ce sentință vor da ei acum, chiar nu are niciun fel de importanță. Pe acei copii nu mai aduce nimeni înapoi. Acelor copii și acelor oameni care au suferit prin spitale, nimeni nu le mai face absolut nimic. Nu am văzut spital închis pentru datorită faptului că nu că pune în pericol siguranța bolnavilor care intră în acel spital. Și credeți-mă, am rămas șocat cum Dumnezeu în Suedia, de pildă, funcționează spitale din secolul XIV și în România nu poate să funcționeze din anii 50. La noi, a noștri politicieni, sunt la cel mai rău nivel. Și cred că singura modalitate prin care putem să-i convingem să se potolească este să facem grevă fiscală sau să emigrăm cu toții. Altfel, ajungem la bășcălia lor. Cu toată părerea de rău. Mulțumesc tare mult, Gelu. Da, asta cu greva fiscală, să știi că tot pe noi ne atinge, nu pe ei. Că nu e ca și cum nu și-ar lua salariile, dar să opresc serviciile și de unde mai avem nevoie. Uite un lucru pe care ar putea să-l învețe societatea românească după o astfel de tragedie. Știți, acum a stat la televizor domnul Piedone, asta e regula la televiziune. Vorbește unul dintre personaje. Cât a vorbit? 10 minute. El, m-am lămurit între timp. El era. Deci domnul Piedone a dat declarații zâmbitor, rezemat pe o mașină, cu colegii din presă, ascultându-l, sigur, punându-i întrebări, evident, despre situația asta. S-a mai zâmbit, s-a mai râs, o atmosferă de calm și seninătate. Domnul Piedone este un oficial ales al statului român. Sigur că el aici ar putea să fie condamnat pentru ceva ce a făcut ca primar la sectorul 4. Dar în alt sector a fost ales de oameni. Ei bine, și a fost susținut de politicieni și clasa politică n-a zis, bă, băiatule, dă-te deoparte că ai o problemă majoră. Diferența majoră între România și sistemele democratice care funcționează mult mai bine e următoarea. Că în momentul în care există un lucru controversat legat de un politician, o decizie, o declarație, o chestiune de genul ăsta în care ești suspectat de corupție sau de modul că ai semnat ca primarul niște acte fără să te uiți acolo, este faptul că sistemul și clasa politică, la oaltă cu alegătorii, te abandonează, te dau deoparte și spun, prietene, până când îți rezolvi problema asta, stai deoparte și vedem noi la sfârșit dacă te întorci, dacă te mai întorci. Cariera unui politician se oprește în momentul în care s-a pus de-a curmezișul bunului mers al societății. Ori aici lucrurile sunt absolut clare, dincolo de lege. Da? Dincolo de lege, cariera asta s-a terminat. Ori aici la noi, partide, clasă politică, alegători au venit și au spus, a nu, domnul Piedone este bun, domnule, de ce? Că uite, varsă-l ăștia făina pe aici. Se duce cu televiziunea după el și face controle, inspecții, pune floricele în parcuri. E mult mai mult. Ține de fibra morală a acestei societăți. Dați-vă un pic la o parte din jurul lui, cel care îi susțineți, da? Vorbesc de el că e persoană publică, ceilalți sunt privați, funcționari, oameni pe care nu-i vedem atât de des. Ludovic, salutare, ești la România în direct. Ce-o fi dreptatea în cazul ăsta? Dreptatea e relativă și se judecă pe fapte, pe documente, pe altceva. Din păcate, pe acei copii nu-i mai aduce nimeni înapoi. Acele minți luminate, acei copii care au fost catalogați golani. În 90, în Piața Unirii, eram student, eram tot golani catalogați. Deci cam asta este traseul celor 30 de ani de la Revoluție. Cei care vor să facă și să aducă ceva plus în valoare în societate au fost catalogați întotdeauna golani. Iar părinții acelor copii care au murit la Revoluție, la colectiv și pe unde alte părți au murit, au fost catalogați golani. Acei copii care învățau, care își vedeau de treabă, care vreau să ca România să progreseze. Nu știu dacă ne vom reveni vreodată. Statul român este format din oameni. Toată lumea spune de stat. De statul român că nu are empatie. Dom'le, nu statul român nu are empatie. Oamenii care formează acest stat nu au empatie. Acei oameni care conduc făile, destinele acestei țări, nu au empatie și nu vor să facă
nimic pentru că au interese proprii mai mari decât empatia față de cel care a fost lovit de către un necaz. Spunea un interlocutor că nu se mai semnează nimic din punct de vedere al consulului. Eu povesteam asta, da. Da. N-am fost. Am prins la jumătate discuția. Din păcate, trecem în extrema cealaltă, în care ne prevalăm de hârtii, de documente, să fie semnat de cineva. Acele documente vor fi semnate de cineva și nimeni nu-și va asuma răspunderea. Răspunderea este atât de mult diluată în tot ceea ce înseamnă atât sistemul de stat, public de stat, cât și în sistemele private, în instituțiile multinaționale. Este diluată, nimeni nu mai poate să ia să-și ia răspunderea, să decide, domnule, este bine, este rău. Nu trebuie să mai fie o semnătură de nu știu unde, să mai dea cineva o semnătură, să dea prim-ministru, să dea, nu știu, da, președintele țării, să dea o semnătură că putem să facem un pod sau putem să facem o construcție. Deci, le ducem în acea zonă în care ne ferim de a lua decizii. De a lua decizii pentru că sunt puși oameni să conducă destinul acestei țări, oameni care nu au pregătire. Am avut și avem oameni în instituțiile statului, în domeniul construcțiilor, că vorbesc, am intrat în mii de case și știu ce vorbesc, care nu aveau legătură cu construcțiile. Erau și oameni profesori de sport la Institutul de Stat, la Inspecția de Stat în Construcții, electronici la agricultură. Câte și mai câte, da. Da, deci sunt câteva puncte și se pot verifica, da, a fost ministru la agricultor, la agriculturii care a fost electronic și știm pe vremea CDR, da, sau eu știu, Mureșan, da. Vreau să mai spun încă un lucru și scurt, te rog, că vreau să mai fac loc cuiva, da. Am stat de vorbă cu un securist care a securist de pe vremea Ceaușescu și l-am întrebat, băi, Vix, zi-mi și mie, toate partidele înainte să de alegeri spun, avem 20.000 de specialiști. După ce ies, câștig alegerile, constați că pun electronism la agricultură. El mi-a spus, fii atent, tu lucrezi în domeniul ăsta. Dacă te-aș pune pe tine acolo, ce ai face? Ai semna? Nu, aș citi documentele. Păi vezi, aici este problema. Exact cum a spus Codru Sereș. Partidul m-a pus, partidul mă scoate. Ei, la Codruș nu s-a mai putut. A intrat la pușcărie. Mulți se întâmplă lucrul ăsta. Dar pe Piedone, oare... Mulțumesc tare mult. Oare pe Piedone îl scoate cineva? Zici așa, nu acuz pe nimeni orice se va întâmpla. Azi merg cu capul sus. Da. Andrei, salut. Ești la România în direct. Salut. Salutare, Cătălin. Salutare la toată lumea. Aș vrea să continui un pic subiectele pe care le-au abordat cei dinaintea mea care au vorbit. Am văzut un pic că toată lumea se gândește la empatie, că n-au empatie. Din punctul meu de vedere, cred că cel mai important lucru este că tot ce înseamnă funcționar de stat în România nu este evaluat în muncă, la locul de muncă. Nu există niciun sistem național de evaluare ca oamenii ăștia să există, ca noi, să știi, aici te contrazic, Andrei, există, adică lege există, există institut, există diverse filtre. Alta e problema lor, că sunt viciate și corupte. Care? Păi, asta înseamnă că practic sunt inexistente, practic. aceste instituții de care vorbim, eu personal n-am auzit de treaba Institutul, asta. Institutul, cum se cheamă? Institutul Național de Administrație. Există un institut al funcționarilor publici, există o instituție care îi pregătește, le dă certificate și avize acestor oameni. La un moment dat, îmi pare rău că îmi scapă numele acum, instituția a condus-o Ciprian Ciucu înainte de a fi primarul sectorului 6. Da. Deci, din punctul meu de vedere, lucrurile astea nu funcționează deloc, pentru că dacă facem o comparație cu sistemul privat, unde ești evaluat în muncă în fiecare zi, la fiecare chestie pe care o faci, când trecem în partea asta la altă,
lucrurile sunt total, total, adică n-am cu realitatea în care trăim. Observația... Pot ajunge oameni care sunt... Observația ta e minunată, știi de ce? Pentru că oamenii aceștia, mulți dintre ei, sunt aduși acolo într-un sistem viciat ca să răspundă la tot felul de comenzi, să închidă ochii, să acopere inexistența unor măsuri sau modul greșit în care sunt aplicate anumite legi. De fapt, acesta este marele scop și marea găselniță și, de fapt, putreziciunea sistemului. Iar oamenii care se opun, știți exact ce se întâmplă. Sunt dați deoparte. Exact, exact. Și nu oameni care poate ar putea să meargă în sistemul ăsta să schimbe ceva, sunt dați la o parte. Dar lucrurile astea se vor întâmpla în România până când nu vom avea un sistem de evaluare al oamenilor care lucrează și administrează banul public, tot timpul vom avea tragedii de genul ăsta. Exact cum spuneau și cei dinaintea mea, care spuneau că, dom'le, poate că nici nu contează pentru noi câți ani de pușcărie primesc acești oameni. Mulțumesc mult! Noi, anii de pușcărie sunt importanți la rândul lor. Da, poate nu o să aducă nimic înapoi, dar sunt importanți pentru că ei dau semnale societății și ne spun când și cum se întâmplă și faptul că avem răspunderi și că nu putem trece mai departe fără pedeapsă. Sunt două lucruri, răspunderea, dar și învățătura. Răspunderea măcar nu avem voie să o ratăm. Cu învățăturile s-ar putea să fie mai greu după situația asta. Dar răspunderea este de neratat în această situație. Europa FM o să vă țină la curent, sper ca în următoarele minute, ore, această sentință a instanței privind cazul colectiv să apară și vom fi din nou în direct. Sunt Cătălin Striblea, România în direct se încheie aici, spor la treabă! România în direct cu Cătălin Striblea la Europa FM.